Mașina e pornită, servodirecția merge. Mașina care consumă 0%. Exact, ciordesc curent. Ciordesc curent. Băi, ce tare, deci dai 15.000 de euro și mergi gratis. Pe bune, tăiem, absolut, tăiem, scoatem. Nu tăiem, ok, nu tăiem. Nu tăiem, că e tare. Andy, nu mergi bine. Andy, nu mergi bine. O să primesc hate, o să înjure lumea. Nu mergi bine, Ai Andy. călcat banda, să-ți ia carnetul. Exact, să-ți ia carnetul. Suge din baterie ca dracu. Foarte, Să zic așa. să zicem. Dacă eu spun că sunt curat, dar Care e impactul range-ului? nu, la climă nu are nicio treabă clima. Problema este la încălzire. La încălzire, Da. atunci consumă mult. Clima nu afectează atât de mult cum afectează încălzirea. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu... Petre, Salut, Petre! salut Andy. Cu ce mașină avem de-a face? Un Opel Ampera 2000, model 2013. Deci 2013. Da. Ok. Trebuie să spunem din capul locului că această mașină e propulsată electric, dar după ce se termină propulsarea electrică are un generator de curent, corect? Corect. Da, dar nu afectează. Acolo avem două range-uri. Avem range-ul electric, 50 de km. Corect. Și mai avem un range acolo. Ce Și este? benzina și bateria. Ok, deci noi putem să ne deplasăm acum 372 de km pentru că 50 de km mergem electric. Deci nu te lasă în drum. Pentru că știi că există range anxiety. Da, la Tesla, de exemplu, care e full electric, nu poți să-i bagi benzină. Și atunci asta se numește range anxiety. Ți-e frică. Da. Știi că mereu rămâi Ai pe o baterie. teamă, ai o teamă, exact. Ai o teamă și nu, parcă nu-ți vine să ieși cu ea din oraș. Pentru că zici, băi, ce fac? Mă refer în România. În București sunt foarte multe stații de încărcat și, surprinzător, se încarcă gratis. Da, știu. Nu, Păi nu. pe plug share, știi? Am înțeles, n-am observat. Plug share e un site. Îl am, am o aplicație. Unde poți să-mi încarci mașina? Am o aplicație și eu am acea aplicație. E și ok. că poți să-ți încarci mașina, că nu e chiar așa, sunt mai dese plug share-urile decât benzinăriile. Da. Mult mai dese. Îmi place foarte mult contrastul ăsta între alb și negru, știi? Creează o vibrație frumoasă. Multe Ampera au o dotare destul de clasică. Doar că sunt unele dintre ele, cum e modelul ăsta, care are o dotare premium. De ce ai vrut o mașină electrică? Sau, mă rog, hibrid? M-am săturat să bag carburant, să alimentez tot timpul. Cu mașina asta nu consum deloc în oraș. Știu, dar te costă curentul. Curentul este gratis. Mașina asta o încarc foarte mult în oraș. Da? Da. Și o încarci pe gratis? Și o încarc gratis. Tot ce există stații de alimentare în oraș, Deci în tu chiar nu București, plătești... eu nu plătesc nimic. Să nu spun cât costă impozitul. Mașina care consumă 0%. Exact, adică dacă ai răbdare cu ea și ai timp, pentru că se încarcă greu această mașină. Nu e o mașină cu fast charge. Da. Adică să poată să suporte o încărcare rapidă. Asta îmi place, că tu spui și dezavantajele. Asta sunt dezavantaje, dar pot să spun că sunt mai multe avantaje decât dezavantaje. Trebuie să ai răbdare. Și răbdarea o ai, că în momentul în care ai satisfacția în care nu plătești nimic. Chiar dacă ai bani, exact. Chiar dacă ai bani, exact. e ideea că mergi gratis. Ideea că mergi gratis și mai o chestie, mașina asta te educă. Da. Te educă să mergi corect, îți vine să conduci tot timpul, adică tot timpul. Mai ales că știi că e gratis. Exact, e gratis. Gratis. E gratis, nu te costă absolut nimic. Cât ai dat pe ea? 15.000 de euro fără TVA. O să zică că n-am vorbit. Da, nu, 15.000 de euro fără TVA. Știi de ce am zis 15.000? Da. Pentru că modelele pe care le-am văzut eu erau pe la 13.000, 12.000 și m-am gândit că asta e mai mult. Dai un ban, dai câteva mii de euro în plus și e ceva mișto. Aveam 50 de km range când am plecat și acum avem 48 și cred că am făcut vreo 4 km. Păi îți spun imediat câți kilometri am făcut cu mașina. De când am plecat, 13,8 și am avut 55 de km range. Da. Avem 47 de km în acest moment. Am consumat 2,2 kW și am făcut 14 km. Deci fii atent, am consumat 2,2 kW, adică chiar dacă plăteai curentul, am fi consumat de 1 leu. Exact. Nu? Exact. Dar tu nu cași gratis. Zici leul ăla n-ai vrut să-l plătești. Da, nu, evident. Azi dracu, nici leul ăla nu l-a plătit. Niciodată. Profităm. Asta e faza, e vorba că chiar dacă ai bani, te simți așa bine că știi că e gratis, știi că nu dai nici leul ăla. Nu te doare că mergi, știi la ce te gândești? Îi fac kilometri. Da. Îi fac kilometri. Dar pentru că nu te costă nimic. Da, adică e o plăcere. Nu o plăcere, e o dorință și devine un microb în care să stai în mașină, să conduci,
Să nu auzi? Se aude ceva? Nu. Se aude? Nu se aude nimic, dar totuși am impresia că zgomotul rulmenților e puțin cam mare. Așa îmi spune urechea mea. Sunt anvelopele de iarnă. Da? Da. Hai, ok, deci era ceva. Sunt anvelopele de iarnă. Băi, ce tare, deci dai 15.000 de euro și mergi gratis. În momentul în care te duci cu mașina încărcat, dacă nu ai treabă, de obicei te duci la un supermarket sau într-un mall. Pui mașina, te duci, vezi un film, faci cumpărături, când te întorci ai mașina încărcată. Cerdești curent. Exact, ciordesc curent. Ciordesc curent. Mașina asta te educă să ții acea bilă verde. Acea bilă verde, acea eco. Exact. Și așa e Cel mai mare range mașina avem 47 de km. Chiar hai să vedem puțin. Ia calcă un pic de tot să vedem cum se duce bila aia. În modul Eco. Aha. Accelerație, da, și gata. Lasă să vină bila la loc, că vreau să. Și acum mașina se încarcă. Da. Păi dacă e pe regen. Exact, e pe regen. Regen, pentru cei care nu știu, înseamnă când mașina are inerție, se încarcă bateriile. Exact. Mașina asta are 3 motoare. Motorul electric, generatorul și motorul termic. Exact, e greu de explicat. Ok, pentru că ăsta este un Chevrolet Volt, pentru că Opel a fost cumpărat de General Motors. Exact. Și atunci au făcut mașina asta și în Europa au vândut-o sub denumirea de Opel, dar de fapt el este un Chevrolet Exact. Volt. După aia, Opel a fost cumpărat de altcineva. Îmi place mașina asta, pe cuvântul meu, deci pe cuvânt că mi-aș cumpăra așa să merg în București. Eu pentru asta am cumpărat mașina, Andy. Pentru a ieși din București, am o altă mașină. Ce mașină ai? Un BMW, un X3, doar că mașina consumă în oraș. Mamă, ce e aici, Andy? Știu drumul. Da. Eu stau în... Asta tăiem. Eu sunt omul extremelor. Ori îmi iau M6, 5000 motor benzină, V10, consum 40, ori asta care consumă nimic. Înainte să-mi cumpăr mașina asta, mă uitam după un BMW. După un 535i, cel electric, care este hibrid. Da, știu. Doar că am văzut un review cu ea și în momentul respectiv am zis gata. Vezi că contează review-urile? Contează foarte mult review unei mașini, dar un review pe bune, nu un review mascat. Exact. Adică să zic, vorbim exact cum ar fi, Andy, hai să vorbim de mașina asta, avem un interes noi doi, hai să o ridicăm în slăvi. Nu. Motivul ăsta eu nu mă duc la firme să iau mașini. Am observat să mă duc, știi? Dar îți dai seama că nu pot să zic exact părerea, bă, uite, nu mi-a plăcut asta, că îți dai seama că zice, bă, ți-am dat și mașina și vorbești de nașpa. Exact, adică ce facem? Ce facem aici? Ce facem aici? Bă, îți vine un posesor. Da. Andy, exact. Hai să facem un vlog. Spune exact ce gândești. Exact. Și îți spui și bune și rele. Bune și rele și avantaje și dezavantaje. Spune rele. Rele. Andy, până acum n-am nimic de... Range-ul prea mic. Asta vreau, range-ul prea mic pentru că mă obligă să o bat la încărcat. Ia uite, n-are scaunele electrice. Vrei să-ți găsesc eu rele? Andy... Că găsește nod în papură imediat. Exact, nod în papură. Băi, Andy, pe bune? Am venit să facem un vlog. Ce faci acum? Da. Te iei de mașina mea? Exact, te iei de mașina mea. Omul te-a invitat să faci cu mașina lui și acum Da, Andy, da, am încălzire în scaune. Da, uite aici. Electrice, comandate automat. Comandate automat? Da, în funcție, iarna se autoreglează căldura, să nu stai tu să umbli, să apeși, nu. Așa. Deci 20 de km ai făcut cu mașina și ai consumat 3 kW. Da. 3 kW ori jumătate de leu pe kilowatt, 1 leu jumătate și ai făcut 20 de km. Da. Dacă mergi tot așa, 7 lei jumătate 100 de km. Deci 2% echivalentul de diesel, vezi? Deci asta e un calcul foarte important ce am făcut acum. Dacă ai plătit curentul, ai consumat 2% cu mașina asta. Și curentul pe care îl bagi, mașina asta este gratis. Am înțeles, știu. Nu știu cât o să mai fie gratis, dar e gratis. Profităm, adică profiți de orice avantaj pe care ți-l oferă. Titlul pe YouTube, mașina cu care mergi gratis. Mai ales că tu ai căutat un review cu ampere și n-ai găsit decât în afară. Niciodată, n-am găsit în afară, foarte multe review le-am găsit în Spania. Băi, deci pe cuvântul meu că mă gândesc să-mi cumpăr mașina asta, serios. Mersul meu pe autostradă cu mașina asta e undeva la 100-130. Da, dar consumă mult mai mult decât consumă în oraș. Foarte mult, exact. În momentul de față, eu pe bord acolo am acea potcoavă. În stânga am bateria și în dreapta am motorul termic. În momentul de față motorul termic este oprit, nu funcționează, ne arată și acest display. Da. Mașina asta e foarte avantajoasă când te întorci la munte. Dacă cobori. Și se încarcă. Corect, pentru că ai diferență de nivel. Uite, lifetime, 4,3 litri la 100 de kilometri. Să spun consumul pe benzină? Da. Ok, consumul pe benzină. Testat. Că l-am testat. În oraș, mers normal, 50-60 la oră, fără kickdown sau fără... Da, fără conducerea sportivă costă sunt. Exact, și la mașina asta chiar se simte conducerea sportivă, o simți. E undeva între 2,5 și 4%. Contează foarte mult, eu am mers pe perioada de rece și în momentul ăla, Andy, mi-am cumpărat mașină
nu să tremur de frig în ea. Vreau să am un 20 de grade, 22 de grade, să am o mașină, să am un scaun cald. Da, să fie, adică condiții decente, Condiții decente, exact, nu Nu extreme. vreau super mega confort. Nu, condiții normal. decente, adică afară sunt minus 2-3 grade, vreau o mașină să nu-mi înghețe mâna pe volan, Exact. să simt scaunul cald, să conduci de plăcere. Să fie decent, exact asta e cuvântul. Exact. știi? Asta a fost consumul, între 2,5 și 4%. Tot timpul urcă, scade, urcă, scade, urcă, scade. Mergând în modul hold. Adică și motorul electric și motorul termic. În momentul ăsta să zicem că e un fel de hibrid. Da. Ajungi la semafor, motorul termic se oprește, pleci de la semafor, pornește și motorul termic, se oprește. Tot timpul încearcă să țină bateria în parametrii Exact. la care ai setat mașina când ai trecut pe modul hold, modul hibrid. E mișto că are și generator. E mișto că poți să folosești și benzină pentru a te deplasa. Și atunci nu ți-e frică că rămâi pe ea. Exact. Aia, n-ai... Andy, noi dacă am fi acum să plecăm la Constanța, Da. am avea 40 de km range. Da. Unde ajungem noi cu 40 de km? Evident, dacă aveam Tesla, aveam 300 de kilometri. Era altceva, ajungeam sigur la mare, știi? E Aia cât- e super scumpă. Cât Aia e. costă o Tesla? Păi prea mult. E mișto mașina, dar e prea scumpă. M-am uitat și după o Tesla. Da. M-am uitat și după o Tesla. Nu după o Tesla nouă, după o Tesla SH. Și mașina asta e o mașină SH, nu e o mașină nouă. De o mașină bună. Da, și ieftină. Și am luat-o la un preț, foarte Păi bun. da, 15.000, asta zic. Adică la un preț foarte bun față de prețul ei, din câte am auzit, era undeva la 50.000 de euro. No. Nou. Da. Modelul ăsta, pentru că are dotările astea suplimentare, modelul ăsta e undeva la 50.000 de euro. Este ca și nou. Da, arată super bine, deci dacă îmi ziceai că ai cumpărat-o acum o lună, aș fi crezut, știi, la cum arată. Am fost cu ea la RAR. Cei de la RAR au crezut că e mașină nouă. Da? Da. S-au urcat la ea, mașină nouă. În primul rând, întrețin mașina. Aha. Îmi place ca mașina Ai mea grijă să de fie ea. îngrijită. Întotdeauna vreau să fie o mașină curată. Adică, nu știu, când cineva se urcă la mine în mașină, să-i facă plăcere. Da. Să... Miroasa nouă. Exact. Da, păi Și mașina chiar... Ți-e milă să calci pe astea. Da, absolut. Asta e Și ideea. crede-mă că nu i-am făcut nimic la mașină. Decât am curățat-o, am spălat-o cum și tot și spăl mașina. Normal. Trebuia să nu bag semnal. Prietenii noștri. Pare sunt cu radarul aici? Nu cred. Dacă eu spun că sunt cu radarul, te Nu era cunosc, cu radar. Andy? Nu era cu radarul. Da, am văzut. Prietenii mei aici, de la poliție. Prietenii tăi. Poliția autostrăzii. I-am văzut în câteva vloguri. Da, nu știu cum apare. Tot timpul. Și acum. Facem un Insta Story? Facem. Dacă vrei și live, am internet nelimitat în mașină. Nelimitat. Adică, când zic de nelimitat, nelimitat. Mașina e pornit acum? Da. Când am închiriat o Tesla în Miami, trebuia să stai vreo 2 minute să se pornească, e ca un calculator. Pe bune? Da. Dacă vrei să o lași în modul stand-by, consuma echivalentul a 10 km pe noapte sau ceva genul ăsta. Știi? Mi-am reglat scaunul, oglinda, mașina e pornită, servodirecția merge, Întotdeauna merge foarte bine să călcăm frâna și o băgăm în drive. Nu în drive, ci o băgăm în L. În L? L. De pentru ce? că e regenerare. L e generare, da? Exact. Cum ar veni, drive-ul e mai sportiv. Nu e mai sportivă, ci lasă mașina să curgă. În momentul în care iei piciorul pe accelerație, 38 de km avem. 38 de km. O să încerc să o țin și eu pe ăla, învăț de la tine, vezi? Exact. Încearcă să păstrezi acea biluță în spațiul ei. De exemplu, eu înțeleg că asta nu e o mașină cu care să ai performanțe 0-100. Dar cât are? Are 6-7 secunde? 8? 7,1. Da, sunt 7,1 și e un cuplu de 390 undeva la 400. Da, deci trebuie să simți așa, nu? Exact, îl simți, chiar simți. În momentul în care o dăm pe mod sport, simțim și noi, dar simte și bateria. Normal, suge din baterie ca dracu. Foarte, Să zic așa. să zicem. Cum ți se pare? Îmi place că e silent. Deci Liniște. îmi place că e liniște. Îmi place că e liniște. Adică se simte, ăsta e viitorul, așa trebuie să fie. După aia, dacă mergi cu o mașină de asta și te sui pe orice altă mașină, ai impresia că te-ai suit într-un tractor. Eu așa simt. Impresia Poate asta. alții nu o să simtă așa. Și eu simt la fel. Toți care s-au urcat în această mașină și au condus-o sau au stat în dreapta, în momentul în care s-au urcat într-o mașină cu motor termic, Ai simțit că ești... simți vibrațiile. Da, le simți. Inclusiv și la o mașină pe benzină care e cât de cât. Premium. Exact, simți anumite vibrații. Corect. Motorul ăsta fiind un motor care nu se turează, tu nu-l poți tura. El se turează singur la o anumită putere, dar este insesizabil. Dar motorul este oprit la termic, da? Tot timpul e oprit. Cum știm că e oprit? Îți arăt acolo cu verde și avem baterie. Cât timp bateria Nu scade sub 0, Da. Sub Merge zero. numai electric. merge absolut numai electric. Deci a mers numai electric până acum. Exact. Și a consumat 4 kW. Exact. Bateria ne oferă 10,5 kW. Hai să vorbim puțin despre baterie, pentru că e Hai. foarte interesant. Bateria e o baterie de 16,5 kW.
Și noi am consumat acum 4 4,5. din aia 16. Exact. Deci 25%. 20%. Mașina ne oferă doar 10,5 kW. Restul de 6 îi păstrează pentru că mașina nu merge pe motor termic. Motorul termic încarcă. Și ca să aibă o rezervă în baterie, ca tu să poți să mergi fără să simți diferența, acei 6 kW te ajută să mergi fără nicio problemă. De ce arată 372 sus? Pentru că atâta este exclusiv benzină plus baterie. Benzină plus baterie 409, ok. Exact, 409. Adică 372 plus 37 egal 409. Exact. Ok. E mișto ideea că mergi gratis, știi? Revenind la baterie. Hai de 16 kW. Cine este Dan? Îl salut. Tăiem. Salut, Dan! Salut, Dan! Mulțumesc de ajutor și de sfaturile pe care mi le-ai dat. În momentul în care am cumpărat mașina, am vrut să stau cu cineva de vorbă care are o amperă. Și am găsit... Salut, băieții! E registrată, dar vorbim că e să ne întâlnim aici. Păi cam multe lucruri registrate. Și poliția. Așa zi, și l-ai găsit pe Dan? Și l-am găsit pe Dan. Cine e Dan? Dan, un posesor de ampera. E doctor? Nu e doctor, e ITist. Ok. De la el am aflat multe lucruri ascunse la această mașină și îi mulțumesc pe această cale. M-am învățat mult. Și ce mi-a spus Dan de baterie? La fel cum înveți și tu mai departe oameni. Exact, cum discutăm. Dar și eu am multe lucruri de învățat în continuare, că poate nu le știu pe toate. Corect. Poate cineva care se uită la acest vlog știe mai multe despre ampera. Corect. Și putem să învățăm și noi de la el, că să ne dea niște sfaturi, să ne niște comentarii care să ne spună, măi, uite bă, am și eu ampera, uite asta. Exact, uite așa. Pentru că dacă împărțim aceste informații, toți avem de câștigat. Exact. Sunt câteva mașini în România. Știu. Și nu se mai produc. Adică din 2015 producția a încetat. Exact. Și în momentul respectiv învățăm anumite lucruri le împărtășim, cum se zice. Exact. Sharing information. Vrei să o trecem pe sport să vezi cum e? Da. Oprește-te. Nu poți să treci în mers? Ba da, cum să nu, dar vreau ca să simți o diferență. Aha, ok. În momentul în care o treci pe sport, este acest drive mode. Apeși o dată. Normal. Mai apeși o dată. Sport, mountain, hold. Și ce înseamnă hold? Adică hibrid. Și. Aha. Hai să vorbim puțin despre astea. Sportul. În momentul sport îi crește puterea maxim. Dă tot din baterie, suge din baterie. Absolut probabil tot. o să ne ia din range. Deci acum avem 35 de km range, să vedem când ajungem în capătul. Deci după jumătate de kilometru, să vedem ce range avem. Scade foarte mult. Îți dai seama, mă aștept să scadă 5 km. Poziția de munte. În momentul în care, să zicem, cu 30 de minute înainte să urci pe Comarnic, Da. treci pe munte, dar range-ul să fie sub jumătatea bateriei care indică acolo. Sub jumătate. Sub jumătate, pentru ca să o încarci. Pentru că în momentul de față nu funcționează. Noi acum suntem puțin peste jumătate. Puțin peste jumătate din bateria care ne indică pe bord. Să zicem, mai avem undeva la 4,7 kW, putem să-i consumăm. Dar în momentul în care scade sub jumătate, acolo pornește motorul termic, pornește ca un generator turat tot timpul, ca să încarce bateria să o urce undeva la jumătate. Deci, pe scurt, ca să fac eu un rezumat, să văd dacă am înțeles bine, dacă treci pe mountain, cu jumătate de oră înainte să urci pe munte, încarcă mai mult bateria ca să treacă de jumate, pentru că e foarte rău pentru baterie când treci la munte să fie pe 30%. Sau să fie pe zero. Pentru că în momentul ăla motorul muncește foarte mult. Corect. Și nu mai ai aceeași putere ca să urci sportiv. Ok, am înțeles. Dăm pe sport. Da. Andy. Facem un 0-100, nu? 3, 2, 1 și... A pornit greu, dar și-a menținut. Cred că face 7 secunde jumate. Eu așa zic. 100! Și acum accelerează. Nu-mi dau seama, să spun de ce nu-mi dau seama. Pentru că nu am dat înainte, știi? Nu ai dat înainte. Da. Uite, trecem în mod drive. Nu sunt diferență. Ai răbdare. Acum. N-am simțit diferență. Poate știu că există, dar nu simt. De obicei aici accelerai motoarele. Și fii atent, da. 31 de km, deci a scăzut range-ul în jumătate de kilometru, a scăzut range-ul cu 4 km, ca să vezi ce înseamnă conducerea sportivă, că o să spun. Exact. N-avem cum să turăm motorul? N-avem. Nu se poate. Nu se poate tura motorul. Nu se poate tura motorul. Ok. Împătimiții motoarelor termice, întotdeauna zic, ia turează, mă! Știi, ca să știi în ce ai investit. Știi care e faza? Eu apreciez și motoarele termice și cele electrice. Adică dar momentan încă suntem dependenți de motoarele termice. Exact. Și mașina asta e dependentă de motorul termic. Corect. Adică nu zici, gata, mi-am luat electric. Dar Tesla nu e dependentă. Nu e dependentă. Pentru că are range-ul foarte mare. Dar e foarte scumpă. Adică mergi la o Tesla, dar e foarte scumpă, știi? Andy, și plus că piesele de astea să repari un chin. Și tu îți permiți și poate și eu îmi permit să-mi iau o Tesla. Corect? Exact. Ne permite să ne cumpărăm o Tesla. Da. Ne dă o eroare la încărcare.
îți dai seama, n-ai serviciuri aproape. Dacă aș avea un serviciu Primul Tesla la București, service, da, primul service, din câte am auzit, se află în Austria. La Viena, da. La Viena. Am auzit horror stories că nu găsesc parts. N-ai văzut pe MKHBHB ăla, negru ăla cu Apollo lui? A stat 3 luni după mașină să-i o facă. I-au dat replacement card, dar da, sunt chestii și chestii. Acum, na, fiecare cu părerea lui. Acum ești pe drive, joacă-te puțin cu ea, adică accelerează, să vezi cum e. Să așa, sunt pe drive-ul ăla normal, nu? Da, normal. Eu așa o simt, echipamentul unei mașini de 170 de cai. Și are 151 de cai putere. Are 151, nu? 151. 151 doar full electric? Full electric. Tot timpul are 151 de cai Am putere. estimat cum trebuie, vezi? Da. Bine, aici am estimat mai mult pentru că asta îți dă tot cuplu, știi? Da. Asta e șmecheria. Îmi place mașina. Chiar mi-aș cumpăra una. Să vadă și mai mea vlogul, poate îi place. Ia piciorul de pe accelerație acum. Am luat. Se duce mașina. Se? Mașina alunecă. Nu intră energenul. Exact. Da, deci pe L intră energenul, mai imediat intră energenul, am înțeles. Asta vreau ca în linie dreaptă, aici Ok. o simți. Da, acolo o simți, da. În linie dreaptă. Adică cu cât e viteza mai mare, cu atât o simți mai mult Exact. Ok, da, am înțeles. Simți că e înfrânată. Exact. Pentru că se încarcă bateria. Vorbim aceeași limbă, am impresia că vorbim aceeași limbă, nu? Un pic. Adică ne înțelegem, știi? Un pic. Știm... Andy, tu știi mai multe decât mine. Nu e prima mașină. Ai mai mers cu mașini electrice? Da. Știi despre ce e Și cu vorba. Tesla și cu... Asta e prima mea mașină electrică. Ai la tu. Ne-a avertizat. Andy, nu mergi bine. Andy, nu mergi O să bine. primesc hate, o să înjure lumea. Nu mergi bine, Ai Andy. călcat banda, să-ți ia carnetul! Exact, să-ți ia ăștia. carnetul. Sunt fanii ăștia. Da, mă, deci n-avem cum să turăm. Mergem înapoi la depou. Mergem la depou. Mă bucur că îți place mașina. Da, ăsta aici e numărul tău? Da, numărul meu de telefon. Aha. Da, l-am prins cu arici ca să pot foarte să-l bine. scot, Îmi dar place. pot să și-l închid. Ai, de ce e luminat? Ziua, dacă l-ați deschis, se încarcă de la soare și noaptea e fosforescent. Foarte tare, mișto. Tu ți-ai cumpărat sau ți-ai Da, l-am cumpărat. Foarte mișto, uite să-l cumpăr și eu. L-am cumpărat. Și acum lumea se gândesc, face reclamă. Eu nu mai pot să fac ceva că Pe bune, tăiem, tăiem, scoate. Nu tăiem, ok, nu tăiem. Nu tăiem, că e tare. Zi de unde l-ai cumpărat. Eu nu mai pot să fac ceva că e plătit, ziceai că nu faci reclamă, faci Dacă reclamă. spun de unde l-am cumpărat, Zi. OLX. A, de OLX. pe bune. Am vrut să fac o siglă, știi? De asta. Cu Andy Popescu, Da. dacă ai văzut-o pe... Am văzut. Luminată, mișto Da, sigla, da. știi? Și sunt pe OLX, știi? Și nu știu, aș dori să fac și eu o siglă și salut Andy! La primul om care a sunat, jur. Pe bune. Da, zic, da, mai că te ajut și eu. Și zic, bă, mulțumesc frumos că m-a ajuns cu asta, cu... Mi-a luat bani, nu pe gratis, Da. știi? Zic că să fac și eu o promovare, știi? Adică când cine vrea o siglă, uite, poate să apeleze și las eu acolo datele de contact, știi? Corect. Foarte mișto, pentru că eu sunt mulțumit, știi? Nu e ca și când el mi-a făcut firma pe gratis și atunci eu fac reclamă și zic, da, e bine. Nu, eu am plătit pentru serviciu, sunt mulțumit și îmi face plăcere să zic, bă, sunt foarte mulțumit de chestia asta. Dacă vreți și voi, puteți să apelați, vă face sigle luminoase sau chestii de genul ăsta, știi? Corect. Da. N-aș recomanda niciodată un produs nasol, știi? Pentru că eu pur și simplu sunt părerea. Nu știu dacă ai văzut faza cu telefonul, știi? Care telefon? Câte iHunt. faze ai tu? iHunt-ul. Da, iHunt-ul. Și am zis, bă, chiar îmi place mai mult iHunt-ul ăsta, cum arată, decât Samsung. Mamă, să vezi ce hate a primit. Cum? Faci reclamă la mizerii? Devii și tu o mizerie dacă faci reclamă la mizerii. Bă, frate, nu pot să-mi pun părerea mea, sinceră, pe pagina mea personală de Facebook, că mă ceartă lumea. Știu. Știi care e faza? Eu pun mare accent să înțeleg oamenii cum gândesc. Pot să înțeleg modul lor de gândire, știi? Și de asta nu mă enervez. La cât o ții de obicei pe autostradă? 130 merg pe ea. Mergi cu 130? Da, dăm un 170? Nu, că vreau range mare. Adică acum sunt setat pentru range mare, de-aia 130 merg pe autostradă. am călcat-o. 80, 90, 100, 110, nu intră motorul terminul. Niciodată. Range 24, 126, 131, 136, 140, range 23, 145, 147. Îți dai seama că strige acum din baterie? 151. 151, 154, 155, 156, range 22, 160, 161, 162, gata. Urcă. Și acum are genul. Regenul. E în jos aia? Da. Are tot în sus. Nu, se încarcă. Nu, pentru că avem viteză, ea se încarcă, avem viteză Da. și acum ajunge la 0. Aha. Dar acum se încărca când era în sus. Da, acum, nu, când era în sus, când era accelerat, da, tot se încărca, pentru că acum se descarcă bateria. A sub ca lumea din baterie. Da, pentru că am mers cu viteză, Da, mergem cu știu, viteză. e normal, eu înțeleg lucrurile astea, Da. știi? Dar alții, du-te bă că prea, știi că așa gândesc unii oameni. Andy, Du-te bă că eu Andy. înțeleg pe oameni și pe oamenii aia înțeleg. Corect, dar hai să întrebăm, unde te întreb pe tine, Andy? Câți kilometri faci pe zi cu mașina? Da, mă, știu, îți ajung ăștia, în principiu îți ajung.
Eu mai mult fac cu bicicleta, știi? A, mergi cu bicicleta. Serios, electric. Electric. Și tu electric. Ce autonomie ai pe electric la bicicletă? Băi, real, vreo 70. 70. Cât mașina asta? Cât mașina mea? Da, eu mă bag printre mașini. Știu. Urmăresc pe cineva de genul ăsta. Pe cine? Pe care Evident. Păi de la el am luat-o. Da, de la el? Da. Foarte tare. Mă cunosc bine Asta cu că am văzut niște review-uri împreună. Urmăresc pe cineva. Da. Și de fapt, foarte mulți care ne urmăresc pe noi îl știu pe Bucharest Bike Traffic, pe Da. Marius, știi? Îmi place. Și mie. Îmi place. Omul îmi place. Adică nu știu, e trinchi puțin. Adică trinchi, adică din punct de vedere are mare curaj să meargă cu bicicleta. Păi nu, și așa merg și eu, da, știu. Uite, chiar vreau să fac. Am făcut un singur vlog cu bicicleta electrică și aș vrea să fac mai multe, dar n-am timp. Andy, nu te-ai trezit cu o ușă deschisă în față? Ba da. Știi, cea mai tare întâmplare cu bicicleta electrică a fost când era într-o seară, îi schimbasem cauciucul și mi-a întors un taximetrist în față. Eu m-am prăpădit pe jos și ăla nici nu m-a văzut. A întors, a plecat liniștit. Adică n-am văzut și o treabă cu tine, azi. Eu eram pe jos. Probleme? Bă, nici nu m-a văzut. Probleme? Cam așa ceva. Era aud pe jos, plouase și atunci nici nu prea se vede bine. Ai văzut când plouă, nu prea vezi bine noaptea. Și am zis, ia uite frate, puteam să rămân pe aici. Nu, asta e că cu bicicleta să mergi în oraș, ok, și eu merg cu bicicleta. Mă duc în parc în Hărăstrău. Are handling bun, stă bine pe curbe. Ia uite. E ca și nouă mașină. Și dacă o să pui cauciucurile de vară, nu o să mai facă zgomotul ăla. Cu siguranță. Un pic așa. Sunt anvelopele de iarnă. Știi ce mi-ar fi plăcut? Creep mode. Adică ea acum să nu plece în față, să nu fiu eu nevoie să pun frâna. Știi? Așa se numește creep mode. La Tesla se numește creep mode. Adică o mașină n-ar trebui când iei picior de pe frână să... Asta e autohold-ul, nu? Manual. Și dacă am apăsat accelerația, se scoate singur? Da, se scoate singur, da, e normal. Poți să pleci. Da, e ok, dar nu se turează motorul, adică nu se forțează motorul ăla, nu? Nu se forțează absolut nimic. Deci are autohold. Deci practic are. E un autohold manual, nu este manual, automat. Deci nu e automat. Nu e automat, e manual. Ok, deci să stai tu. Exact, e o frână de mână, e o frână de parcare, dar în momentul în care pleci cu mașina de pe loc, se decuplează. Bă, dar mă surprinde cât de întreținută e asta, mașina asta din 2013 să fie atât de perfectă în interior. Bun, deci fii atent, deci dacă dau pe... Și frunza asta pentru ce e? Să schimbe setările. Ce ți arată pe ecran? Da, apasă pe frunza, bateria. Bun, deci aici îți arată că suge din baterie și merg roțile. Uite, exact. Deci din baterie merg roțile. Exact. Din baterie merge motorul și învârte roțile. Și în momentul în care iei piciorul de pe accelerație... 230 de volți, complete by... La ora 18. Aici s-a încărcat la ora 18? Nu, acum, dacă noi o băgăm la încărcat, atât durează. Se termină încărcarea. Da. Se termină la ora 18 încărcarea. Exact. 18 și 15 chiar. Exact. Și iar asta, energie dragă. Da, și în momentul în care apăsăm pe asta, așa, dacă iei piciorul de pe accelerație... Îți arată că e invers. Exact, e invers. Corect. Mi-am dat seama. 12 km range și am făcut 47. Deci 60 de km, chiar 60 de km cu tot cu climă decentă. Nu climă să stai să îngheți, dar climă decentă. Climă decentă. Adică dată pe minim, nu? Clima. Exact. Ia să vedem dacă știu să dau pe... Nu. Climă. Climă. Și suntem pe eco. Pe eco, nu pe minim, puteam să fim și pe minim. Da. Și mai câștigam un kilometru, poate. Pe eco, Între eco și minim. Între eco și minim, să zicem că pe climă nu consumă foarte mult. Să zicem, poate un kilometru. Andy, vrei să-ți dați mașina o zi să te obișnuiești cu ea? Serios. Nu, că... Să știi că nu vreau să o vând. Oamenii se tot gândesc, frate, știi? Nu, asta e, să știi că nu vreau să o vând. Reclamă, vreau să nu vreau să o vând, Andy, nu vreau să o vând mașina. foarte mulțumit de ea. Sunt foarte mulțumit și chiar mă bucur zilnic că mă urc în ea în două stare de bine. Mai ales că e gratis. Lasă-mă cu gratis, pentru că în momentul în care plec la munte, bag benzină. Dar nu mă deranjează. După atât aveți gratis, exact, și tu nu mă deranjează. Nu mă deranjează încă. Nu, dacă îmi luam o Tesla, da, zicea, bă, mi-iau o Tesla, merg 100% gratis, ok. Dar cu banii care îi dau pe Tesla, îmi cumpăr 2 mașini sau 3 mașini de genul ăsta. Da. Și pot să bag carburant 5 ani de zile. Cât e impozitul? Impozitul? Da. 3 lei? Serios? Serios? Și am și parcare gratis. Da? În București. Mamă, ce tare. Vorbim de tot ce înseamnă parcări de primărie. Mișto.
Adică mă duc în centru, mă duc la Piața Victoriei, parchez mașina și acolo vine și ți-a 10 lei pe oră. Ce privire întreagă ăștia, că merg cu 70 la oră pe banda asta, știi? Când limita e de 50, eu merg pe banda 2 cu 70. Se uită la mine, mă depășesc pe banda oră mea. Îți iei hate că mergi pe Băi, banda a doua. bulangiule! Exact, îți iei hate. Mergi pe banda a doua cu 67 de km la oră. Uite, hai vezi ce fac. Nu, dar hai să spun. Uite și pe ăsta, mașina asta atrage și priviri. Da. Mașina asta atrage priviri. Tu când ai văzut mașina asta, nu te-ai uitat? Aici erai. Da, știu exact. Aici erai când ai văzut mașina. M-am uitat, mi-a plăcut. Da. Mașina asta arată priviri și mai ales cei posesorii de Opel, chiar se uită așa puțin. E Opel? Exact, e Opel? Uite, filmăm de 42 de minute, a trecut timpul imediat, deci că am trecut 10 Exact. minute. Hai să, în încheiere, să-mi spui așa, dacă poți să recapitulezi, ce îți place și ce nu-ți place, pe scurt. Ce-mi place? Nu, hai să spunem ce îmi place. Îmi place în primul rând că mașina arată foarte bine și exterior și interior, în două stare de bine. În momentul în care mă trezesc dimineața și văd mașina, e o plăcere să o conduc. În două stare de bine. În două stare de bine. Care e cel mai important, cum zic eu mereu. Văd cum mă face să mă simt mașina aia. Ia-ți mașina care îți place ție. Ceva ceea ce nu-mi place la mașină, mi-e greu să spun. Din punctul meu de vedere, e o mașină... Ar fi mișto un range mai mare. Range-ul ăsta mai mare, da, ok. Fi mișto. Știi ce nu place? Pentru că mașina asta nu s-a mai produs în continuare din 2015 pentru Europa. Există un service, un singur service din România care se află în București, unde poți repara mașina și nu-ți probleme. Ce service? Rădăcini. Rădăcini. Mi-au preluat mașina în garanție. Am garanție la mașină. Cât mai e garanție? Încă 4 ani de zile. Ce garanție ai la baterie? 8 ani de la data matriculării mașinii sau 160.000 de kilometri. Am uitat să menționez, bateria asta are răcire cu apă. Și are doar 16 kW, mă. Și are doar 16 kW. La Tesla știi că există de 85, de 100 de kW, dar nu poți să folosești 100 de kW. Folosești din ea, nu știu, 60%, 60 de kW. Asta folosești și la bateria asta, decât 80% din putere. Din ce am auzit. Nu știu, n-am avut o informație precisă. Nu știu, dar vreau să zic. Dar vreau să zic. Nu știu, dar vreau să zic. Bateria asta se încarcă undeva la 85%. Nu, stai puțin, stai că înainte să o faci, stai. Mandi, bateria asta se încarcă 85%. Exact, se încarcă 85%. Da? Nu-ți dă voie mai mult să se descarce de 80% sau 85%, adică nu știu cum e. E un sistem de ăsta pe n-a avut cine să mi le explice. Eu am tastat pe internet și am căutat. Și am zis, bă, stai să văd cum e cu bateria asta. Tesla la fel. Dacă o încarci 100%, te lasă să o încarci 100%, bagi aici ceva special, dar pleci imediat cu ea. Exact. Înțelegi? Exact. Asta am văzut și la Tesla. Doar că bateria asta nu-ți dă voie să o consumi. Da. La 10,5 kW s-a oprit autonomia mașinii pe electric. Da? În momentul ăla trece automat pe benzină. Acum suntem tot pe electric, mai avem 10 km. 10 km. În momentul când vom avea 0 km, automat îți intră mașina pe benzină. Cu cât faci costing mai mult, așa se numește. Exact, costing. Cu cât faci costing mai mult, cu atât ai range mai mare. Vorbește-mi despre întreținerea mașinii. Mașina, când am adus-o din Olanda, am rămas surprins cât de ieftin e de întreținut o mașină, un Opel Ampera. Cât de ieftin e? 85 de lei uleiul La generator. la generator, 3 litri jumate. Da. Filtrul generatorul după tine. Exact. Așa. O să zică mulți, ia uite și pe ăsta care are un generator în mașină. Ai plecat cu generatorul, bă? Exact, după tine. Așa. Filtrul de aer, 35 de lei. Filtrul de polen, ăla e mai scump, 150 de lei. Tu n-ai mașină de un an, dar cât crezi că te costă pe an așa? 3 milioane? Serios? Așa puțin? Da. Piesele sunt ieftine. Filtrul de aer? Mașină, făcut serviciul în reprezentanță. 300 de roni. Ai văzut ăla cu M5 când l-a plimbat eu pe Adrian? Mă, unde mă duci tu pe mine, mă? Unde mă duci Da, tu? mă. L-ai văzut? Da. Adi, ce ai zice să facem un spa? Un spa. Să fac și eu ca Adrian. Dacă ai avea nevoie urgentă de bani, ți-ai duce mașina aici? La un spa. Aici, la Amanet Auto. Nu. De ce? Nu am nevoie. Dar dacă ai avea nevoie de bani? Nu am nevoie. Nu mi-aș duce mașina la Amanet Auto. De ce? Pentru că Dacă ai nevoie urgentă de bani și vrei să amanetezi mașina, adică să iei un împrumut rapid, de ce n-ai apelat la Amanet Auto? Mandi, eu nu m-am gândit la așa ceva. Pentru că, vrei să spun eu de ce? Pentru că amaneturile au un nume prost. Da, dar nu m-am gândit la problemă, niciodată nu m-am gândit la să amanetez ai ceva sau să vând ceva. Ideea e când ai o anumită nevoie de bani urgentă, îți duci mașina, îți fac poze la kilometri interior-exterior, poți să-ți vezi mașina pe cameră, îți faci și tu poze la mașină, se notează numărul de kilometri, adică mașina nu se atinge nimeni de ea. Mă, nu m-am gândit la așa ceva. Nu, zic așa ca idee. Ca idee. Că eu mereu trec pe aici și zic Amanet Auto, Amanet și ăștia Auto, nebunesc. Amanet Și îmi place să-i zgândăr așa pe hater, știi? Iar ai vorbit de Amanet Auto? Da, mă, dar le faci reclamă. Pe bune, e reclamă plătită. E reclamă plătită.
Îmi place să zgândăresc hater, știi? Roșu, Andy. Da, am văzut. Roșu, Andy, că ne luăm. Da, mă, deci așa cu amare E super funny, mă distrez mereu. It never gets old, știi? Bă, deci întreținerea mică, Foarte mică. foarte mică, mergi gratis. Deci asta e mașina cu care mergi gratis în București. Dar să o încarci la stațiile din oraș. Da, păi normal, aia da. Uite, vezi, asta înseamnă să fii deschis și să le spui oamenilor adevărul. Exact. Bă, este gratis, dar trebuie să ai răbdare. Exact, Adică pentru te că duci, mașina asta se încarcă greu. trebuie să-ți faci să le gândești înainte cu cumpărăturile, cu astea. Exact, exact. Știi? Trebuie să-ți planifici Exact. un aia. traseu. Trebuie să-ți faci planificare de traseu. Dacă ești căscat, nu e mașină pentru Nu, Nu. Andy, Nu. dacă ai problemă cu telefonul și rămâi fără baterie, rămâi și cu mașina fără baterie. Cât ai baterie? Ia uite, eu am 78%. Acesta a fost vlogul. Lăsați-ne voi un comentariu în care să spuneți exact ce părere aveți voi despre acest material pe care tocmai l-ați vizionat. Despre acest Opel Ampera și despre Ampera și despre mașinile electrice sau mașinile hibrid. Mă, tu ești un importator Opel. Nu sunt importator, Andy, pe bune. 6 luni de zile am stat cu ochii pe net să cumpăr mașina. Știu, și eu am stat câteva luni, ți-am zis. 6 luni. Da, mă, și ți-ai luat o mașină frumoasă. Am cumpărat-o în 15 minute. Da? Da. Ai zis, da, frate, asta e, a? Exact, în momentul în care am văzut mașina, am simțit că asta e mașina. 8 km range. 8 km. Deci, vezi, și am plecat cu o grămadă. Cu 50, cred. Cu 50 de kilometri. Și avem 52 de kilometri. Și aveai 10 inițial. Exact. Uite, deci am consumat, dacă să zicem că curentul n-ar fi gratis și ți-ai încărcat-o acasă, da? Ai consumat 9 kW, ori 5 lei, 0,5 lei kW, 4 lei jumate. Deci Exact. toată plimbarea noastră 4 lei jumate. Care 4 lei jumate, cât înseamnă? Un kg jumate de motorină. Nu, 4 lei jumate, nu. Un kg. Cum, cât e cum motorină? un litru, mă, Andy, mă? Cât e, mă? Litru este 6,4. A, jumătate de litru? Da. Ah, super tare. Andy, când ai alimentat ultima dată? Eu alimentez, dar nu mă uit cât bag. Iar eu să fiu Ți-o iei? Mi-o iau, Ți-o mi-o iei? iau, frate, deci eu nu pot să spun adevărul că să noroc. mașina e frumoasă, întreținută, n-ai ce să-i reproșezi. Adică, na, fiecare îi găsește nod în papură, știi? Ah, da, nu, Poți, evident. ce merg eu, mă, merg eu cu generator după mine, știi? Exact. Atâția oameni, atâtea păreri. Exact, Nu trebuie exact. să te afecteze Exact. părerile negative. Citim toate comentariile, chiar le citim. Le citim împreună. Le citim împreună. Și le citim separat și le comentăm împreună. Ok, dăm un like, o să dăm și noi reply la unele comentarii, Un share. un share și dacă dați share și lăsați un comentariu, eu o să fac un giveaway și o să ofer o șapcă șoc în motor. Da? Trebuie să dați un share pe pagina față de Facebook și să lăsați un link. Dăm și eu cu motor și la electric. Da. Ia să vezi, șoc în motor. Cac. Mă, Andy, că suntem la Aoleu, treabă. dai seama. Și la dar și cu baterie mică e cel mai grav. mică e cel mai grav. Nu? Mă, nu e. E, vorba vine. O băgăm la încărcat. Da, mă, normal, poți să bagi la mine aici. La Andy Popescu. Da. Ne vedem mai jos în secțiunea de comentarii, unde o să fim foarte activi. Numai bine. Ciao. La revedere. Bye.